Salutare buni! Astăzi sunt Avatar. Bun. Uitați să lăsați un like, să vă abonați, să dați și un subscribe. Aici este parcul pentru avatari. Avem aici un topogan și o băncuță. Este noapte. Dăm. Bun. Mergem la somn. Bun, revenim a doua zi. Bun, fraților, m-am trezit. Astăzi e o zi frumoasă. Trebuie să mă duc la Zuko să-l înving, pentru că m-a supărat și trebuie să merg să-l înving. Asta este... Uitați-l acolo pe Zuko. Asta este îi vaporul lui. Să urcăm în el, să-l batem. Ce cauți aici? Am auzit că... Este problema aici. Am auzit că vrei să ne batem. Nu o să scape. Mamă. Ce-a fost asta? Fraților. Ce-a fost asta? Trebuie să fugim. A trezit spiritul. Lasă-mă în pace. No. Nu mai vine. Aici o să încheiem și noi vlogul. Nu uitați să lăsați un like. Ne revenim pe altă video.